Ok, cu Cezar. Apăsa pe altcineva sperul de astea. Hai să vedem și noi cât de repede putem. Un băiat. E Ronaldo! Ronaldo. Super! Domnul, Wow. de ce nu vine să apăs eu? Stai. Unde e? Adu-ți în partea aia altă. Unde e? E la ce level e? Oh. Pe partea aia cealaltă. What? Dar cum ai venit acolo? Da, am apăsat eu. Așa de repede vine, eu nu te-am văzut. Nu te poți vedea. Hai, Cezar. Eu filmez acum. Să știi și tu. Eu filmez. Eu filmez pe camera video. Uite. Ai camera video, da. Eu filmez. Să nu am voie să cad jos. O să Nu fac am un voie. videoclip. Cu piesă. Pe... Am apăsat, poți să treci. M-a apăsat. Cezar, o să pun, nu știu, videoclipul ăsta cu muzică. Ce zici? Pe canalul nostru. Ce zici? Știu. I-am făcut deja 8 abonați. Se abonat i-am zis la mine. Am înțeles. Poți să treci, Dominic, de ce stai? Bine. Stai că... Nu mă vezi tu pe mine că eu apăs. Tu apeși și eu. Tu Tu. treci, așa. Ce nu lăsa fata să treacă. Cum să nu o las? Stop! Nu mai faci. Gata. Dar repede tu să vin ca să nu vin fata. Așa, oprește! Am mai lăsat fata să treacă, nu-i nimic. Nu nimic. De ce nu se apasă? Nu se apasă. Așa? Stop! Dar, domnule, de ce nu? Hai repede! Lăsăm pe fata singură. Hai, pleci, repede! Dă-i tu, Cezar. Noi suntem numai noi doi. Noi nu le plac fetele, nu? Am 240 de monede și tu ai. Da, dar mie nu mi-apare player. Băi, mere prea repede vin. Bun? Hai, nu, ții tu. Ții tu. Nica, nu mere. Noi suntem numai noi doi. Lasă. Hai, denervează sunetul de la școală. Hai, mergi. Am mers, bun. Apăs pe verde. Ai grijă să nu mergi pe alea roșii. Alea știi ce sunt astea? Asta înseamnă că mori. Da. E lavă. N-ai voie să atingi astea roșii. Nu ai voie. Nici Bun. tu. Ce uite, fac videoclip. Ok. Dar nu fac. Poți să treci. Hai. Numai așa pot. Că sunt aici lavă. Noi suntem numai noi doi. Alții nu vin. Așa le trebuie. O, este aici ceva roșu, trebuie... Nu, mai apasă odată. Că a murit, uite, vezi? Hai să te mai aștept, trebuie să te văd ce Uite, faci. vezi? Hai, apasă și tu. Nu a apăsat. Am crezut că n-ai apăsat. Așa am crezut eu. Bun. O să câștigăm noi numai noi doi. Hai, tu apeși. O să câștigăm Cezar. Uite încă o fată acolo care ține. Da, ține ea. Ia că noi o să o ajutăm. Să plecăm. Cezar, tu o să apeși repede când ajung eu. O să zic gata. Nu poți așa, Dominic. O să zic să lași. O să zic imediat. Lasă! Ce fain e asta? Lasă! Hai, apasă tu! De rușinata! Ce dacă vedem băieții, lăsăm, Cezar, nu? Ce? Lăsăm pe băieți.
Bine. Apăsăm? Nu imediat. Prea repede. Da, dacă e galben, nu-ți dă speed. Adică viteză. La mine nu-mi dă. Când merg mai încet, cred că telefonul tău n-are atâta internet. Că are internet. Ăsta n-are internet. Al meu are 100%. Uite, eu filmez. Tu filmezi? Nu. Eu nu mă văd la ce level sunt și câte monede am. Câte monede ai? 340. Eu primesc câte 10. Câte 10 primesc. Fiecare parcurs, nu? E greu parcursul ăsta, nu? Dar filmez ca să postez și pe YouTube? Da, dar pun cu muzică să nu-i audă vocea. Da, că s-o mai auzit de multă vocea. Da, când faceam eu la Roblox, cu putere ăia. Hai, ce greu scălțările astea. Poți să urci pe ele. Foarte greu. Foarte greu, da. Că băieții ne ajută, Cezar. Fetele cam nu. Uite acolo încă o fată care am trecut de ea. Bă, merg repede. Să vedem dacă merg și eu. Hai. Wow, și eu merg repede ca tine. Ok. Aici trebuie să cobor jos. Yes. Sunt la 39 și 380. Uite. Eu sunt la 40. De ce nu apeși? Scuze. Fă mai atent. Uite, am 390 de monede. La e 380. Nu? Da. Acum câte ai? Hai, că am apăsat eu. Ok. Poți să te duci. Bine, tu apeși și eu mă duc înainte și eu apăs la final. Și la imediat urcă mai sus. Imediat. Stai un pic după ce termin. Acum. Nu ne trebuia un buton. Putem să urcăm și fără. Nu, dar dispar! O, nu. O, nu. Stai de aștept aici sus, bine? O să mă aștepți bine atunci. Stai aici, nu te mișca. Nu, când ajung sus. Mă deranjează să terge fișier, că pierd timp. Mișcă. Ce să mi se descarcă telefonul? Te dau. Nu mai am scori. Din cauza că nu fugi. Asta te aștept. Bine. Cât e la sută bateria? 4. Repede îl pui la încărcat. Hai în casă să merem. Hai. Eu aș mi să termină scorile. Nu prea, dar trebuie să cobor și să... Ok. Hai, pune telefonul repede la încărcat. Hai în casă să merem. Ce... Hai, repede. Ce să adu încărcătorul. Ne jucăm în living. Ce trebuie să cobor jos. Că zice aici, se joacă spre jos. Am deja 420 de monede. Mama, mai ai un încărcător. Da, pentru telefonul meu e 4. Am găsit. Repede ți-l pun. Celălalt ăsta e în partea elaltă, ăsta în partea asta. Așa. Mă, dar astea mai încolo. Nu aci. Deci nu aci ca ce am eu de lucru. Dar nu avem unde. Dar ce n-aveți unde? Plecați acolo. Dar nu trebuie să descarc telefonul. Dar ai priză acolo lângă patul tău. În cameră. Nu, dar n-am internet, că stai cu Dar internet. unde e chestia de la internet? Le-am băgat acolo în camera acolo de pe Pe hol. hol. Tu uite că este internet acolo, când vine de pe hol. Să te conectezi la ăla. De Ce cum? parolă? Poți să mai era și acolo. Repede. Hai, domnule.